găsit tuturor! Iată-ne din nou la întâlnirile Radio România Regional dedicate proiectului Ambasadorii Științei. Vorbim astăzi despre un domeniu care ne preocupă pe toți, alături de un invitat special pe care sper să-l descoperim altfel decât din numeroasele interviuri de radio sau de televiziune la care a participat. Îi spun bun venit doamnei Virginia Vedinaș, profesor universitar doctor la Facultatea de Drept a Universității din București. Bine ați venit la întâlnirile Radio România Regional. Da, bine v-am găsit și bine ați venit dumneavoastră în templul învățământului juridic, unul din cele esențiale din România și din București, în mod categoric cel mai important. Am dorit și mă bucur că ne aflăm aici, pentru că el reprezintă, așa, ca să folosesc același cuvânt, altarul, templul sau altarul devenirii mele academice. Și mă bucur că suntem împreună aici. Și noi vă mulțumim că ne-ați primit în acest loc superb, în această clădire Art Deco, gândită și proiectată de arhitectul Petre Antonescu, monument istoric, Palatul Facultății de Drept. Exact, da. Și în acest birou nemaipomenit în care avem pereții pavazați cu atâtea figuri importante. Exact, și cu piese importante, pentru că, după cum înțeleg că ați aflat deja, acela este un, cum să-i spun, un birou la care a stat Marele Nicolae Iorga. Mulți dintre mari dascăli ai dreptului românesc s-au perindat prin această clădire. Le simțim încă spiritul și ne străduim să fim demni de moștenirea și de valoarea pe care ni le-au lăsat. Oh, ce frumos! Sunteți profesor universitar, după cum spuneam, la Facultatea de Drept a Universității din București și conducător de doctorat în domeniul științelor juridice. De asemenea, dețineți un doctorat în filosofie. Aș menționa și că în perioada 2004-2008 ați fost senator în Parlamentul României. V-aș ruga ca în câteva cuvinte să le spunem celor care ne urmăresc câteva aspecte legate de activitatea dumneavoastră de cercetător și de profesor universitar aici la Facultatea de Drept. Da. Ați pomenit de una din demnitățile publice pe care le-am avut și vreau să vă spun că noi, profesorii de drept public, formăm absolvenți care să fie nu numai foarte buni juriști, dar să aibă vocația să fie și oameni ai cetății. În această ipostază m-am regăsit eu de-a lungul aproape 2 decenii în diferite demnități în stat, ca senator, ca președinte al Agenției Naționale a Funcționarilor Publici, dar, cum vă spuneam și înainte de a începe propriu-zis înregistrarea acestui interviu, eu nu m-am simțit niciodată om politic. M-am simțit specialistul ăla care a simțit că țara are nevoie de expertiza lui, de valorile profesionale, academice și deontologice pe care le slujește. Iar profesia de dascăl este cea care mă reprezintă în cea mai mare măsură. Niciunul din celelalte roluri publice pe care le-am jucat nu m-a împlinit atât cât mă împlinește profesiunea de dascăl. Așa că am pornit de la Facultatea de Drept ca asistent al unui, pot să spun fără să exagerez, titan al dreptului public, profesorul Antonie Iorgovan, și i-am călcat pe urme. I-am călcat pe urme atât în ceea ce privește viața academică, fiindcă am ajuns profesor universitar, conducător de doctorat, dar și în ceea ce privește viața publică, pentru că am primit de la domnia sa mesajul de a mă pune în slujba, cum spuneam, a cetății, în slujba națiunii din care mă trag. Așadar, ați fost norocoasă încă de la început. E un mare noroc, o mare șansă, și pentru că sunteți atât de tineri în general și în raport cu mine în particular, nu pot să nu menționez faptul că este esențial în devenirea noastră dacă ne raportăm la niște personalități pe care să încercăm să le urmăm în sensul cel mai bun al cuvântului, cântărindu-le personalitatea, având echilibru și onestitatea de a vedea nu numai lucrurile extraordinare, dar și comportamentele în care nu ne regăsim
și să ne construim o personalitate publică, academică, profesională, care să ne identifice în lumea aceasta, care e din ce în ce mai bogată și mai diversificată, inclusiv în plan academic. Atâtea universități particulare, de stat, etc., au făcut să sporească acest corp profesoral, care altădată era destul de restrâns și de select. Țin minte că profesorii mei, unii dintre ei sunt împreună în ceruri, alții încă sunt pe pământ, se cunoșteau foarte bine, petreceau. Noi acum suntem în situația în care nici nu cunoaștem întregul corp profesoral din Facultatea de Drept, fiind structurați pe departamente, fiecare cu problemele, tinerii foarte ancorați nu numai în viața profesională, ci și în diferite activități juridice, avocați, notari, etc., parcă nu mai au timpul pe care îl aveau dascălii de altă dată. Mi-e dor de vremurile acelea. Mi-e dor de relațiile acelea în care profesorii făceau un corp de elită în sensul profund al cuvântului, care îi impunea în ochii societății cu mai multă convingere decât cea care mi se pare mie că se întâmplă astăzi. Nu am să greșesc dacă voi spune că astăzi la întâlnirile Radio România Regională am invitat nu doar un profesor conducător de doctorate, ci și un cercetător, un senator, un membru al Academiei Oamenilor de Știință din România. Ce altceva ar mai trebui adăugat acestei descrieri? Ar trebui adăugat un lucru foarte important pentru devenirea și pentru cât mă va ține Dumnezeu pe pământul ăsta. Dragul și preocuparea de a duce mai departe tradițiile valoroase ale poporului român în domeniul meu de activitate. Și am în vedere o calitate pe care n-ați evocat-o, aceea de președinte al Institutului de Științe Administrative al României, un organism non-guvernamental creat în deceniul al III-lea al veacului trecut, la cârma căruia s-a aflat unul dintre cei mai mari profesori de drept pe care i-am avut noi. De asta institutul nostru și poartă numele Paul Negulescu, institut care după 1990 a fost reînființat prin entuziasmul, pasiunea pe care le cunoaștem cu toții, ale regretatului meu profesor, Antonie Iorgovan. Din 94 l-am reînființat. Iar din 2007, de când a trecut domnia sa la cele sfinte, colegii mi-au făcut onoarea să mă aleagă la cârma institutului și ne străduim cu toate dificultățile pe care vedeți că le pune societatea, mă refer în primul rând la cele financiare, de resurse, ne străduim să-l ducem mai departe și slavă Domnului că avem alături o editură foarte valoroasă, Universul Juridic, dacă am voie să spun, care este condusă de un fost student al nostru, tineri care nu pun numai câștigul în față și în preocupările lor, ci cărora le-am insuflat dorința de a duce și de a dezvolta ce e bine pentru țara asta și pentru dreptul românesc. Și l-am menționat pentru că institutul a avut încă de la începuturi revista de drept public, pe care am reînființat-o odată cu apariția după 94 și o ducem, iată că sunt mâine, poimâine, anul acesta, de fapt, se împlinesc 3 decenii, de când mă aflu și la cârma acestei reviste, ca secretar general, director adjunct, în diferite funcții, dar în orice caz, în acele funcții, nici nu mă interesează foarte bine cum se numesc. Ceea ce mă interesează e că eu știu că trebuie să fac semestru de semestru numărul de revistă al acestei publicații. În prezent colaborez cu un alt titan al dreptului, profesorul Nicolae Popa, despre care sunt convinsă că ați auzit, nu numai ca mare specialist, ci și ca un om care a condus instituții fundamentale în statul acesta, cum este Înalta Curte de Casație și Justiție și Curtea Constituțională. Așa că, dragii mei, cum să nu te simți, așa cum să spun, binecuvântat de soartă, când respiri, te formezi și ființezi ca om și ca profesionist în preajma unor asemenea personalități. Pentru că vă regăsiți cel mai bine în ipostaza de profesor, de cadru didactic la Facultatea de Drept, nu pot să nu vă întreb ce anume lipsește învățământului românesc în anul de grație 2024.
Eu cred că lipsește acel echilibru între continuitate și modernitate. Mi se pare că în toate ciclurile de educație, în primul rând, suferim de un soi de, îl numea un specialist care a trecut și el la îngeri, Ioan Alexandru, îl numea principiul adanismului. Adică fiecare om care preia conducerea unui ministerului, unei instituții, vrea să înființeze el, să o ia de la Adam și Eva, să dea la o parte. Și în felul ăsta nu ne mai așezăm niciodată pe un drum către care sau de pe care putem să privim cu încredere un viitor care să ne ducă spre acel tip de învățământ în care să fie eliminate niște, cum să spun, racile pe care le are și învățământul și alte domenii ale vieții noastre. Pentru că nu se pot da la o parte niște mentalități, niște cutume care s-au construit. Dar asta cred eu că trebuie. Și mai trebuie ceva, unitatea. Unitatea inclusiv între generații. Pentru că întotdeauna dezbinarea, războaiele, cu ghilimelele de rigoare, contrarietatea de idei, nu duc la rezultate bune. Trebuie să avem în noi diplomația, deschiderea și să înțelegem că împreună, punând noi generația mai în vârstă, cum să spun, experiența noastră, maturitatea judecăților de valoare, ei entuziasmul care nu ne-a părăsit nici pe noi, să știți, așa, putem face lucruri împreună. Deci asta cred eu că ar trebui să fie mai pregnant. Am așa șansa să fiu într-o facultate pe care o iubesc atât de mult, încât vreau să vă mărturisesc așa, să vă fac o mărturie de suflet. După ce am terminat facultatea și eram în vremurile acelea care m-au obligat ani de zile să fac naveta la o primărie de comună, condusă de un primar tractorist care făcuse și el Academia Ștefan Gheorghiu și care a avut grijă să mă atenționeze că și el și eu am făcut o facultate. Eu făcusem dreptul și intrasem 30 pe un loc, el făcuse Academia aceea unde fusese. Deci au fost vremuri care sperăm că nu se vor mai întoarce niciodată. Vorbeam puțin mai devreme de modele. Ce anume a ajutat la decizia dumneavoastră de a deveni jurist? Ați avut modele apropiate pe cineva în familie? Nu, cred că spiritul justițiar pe care l-am avut. Pur și simplu spiritul justițiar. Exact. Provin dintr-o familie de țărani, de oameni simpli. Măicuța mea n-a știut carte, dar cred că dacă ar fi fost academician, n-ar fi sădit în mine și dezvoltat în mine mai multe valori și mai mult frumos decât au făcut-o părinții ăia simpli, care au frământat cu mâinile lor pământul ca să ne crească. Deci spiritul justițiar pe care l-am avut și dragostea de oameni, dragostea de dreptate și dorința de a mă pune în slujba oamenilor în cazul în care îi văd nedreptățiți, îi văd nemulțumiți și simt că au nevoie de ajutorul meu. În anul 2014, cercetătorul german de origine română Stefan Hell, născut la Arad, obținea premiul Nobel pentru chimie. Cât de aproape suntem astăzi de această performanță sau cât de departe suntem de ea? Vă întreb pentru că dumneavoastră sunteți cercetător și conducător de doctorate. Credeți că se mai poate? E foarte greu să dau un răspuns. Nu cred că deocamdată se întrezărește o perspectivă atât de onorantă. În primul rând, dreptul nu este un domeniu care să fi generat astfel de, cum să spun, de distincții, însă avem alte domenii în care există personalități marcante care ar merita. Mă gândesc la literatură, mă gândesc la știință. Știți ce ne lipsește? Cred că ne lipsește și o preocupare din partea statului de a investi
în valoare, în competență, în formarea de valori și de oameni care să reprezinte standarde la nivel mondial, nu numai la nivel național. Vă spun așa pentru deliciul discuției că m-am aflat într-o vizită oficială în China și în regiunea în care s-a format Confucius, nu că aș da exemplu China, exemplu în sine, că dăm și alte țări, dar pe mine asta m-a frapat, unde se formau și se regăseau cele mai mari valori care făcuseră doctorate, specializări în străinătate, etc., și care acolo erau încurajate, susținute să evolueze în continuare. Și la un moment dat a venit un tânăr care avea un doctorat la Harvard și și-a depus CV-ul. Și veniți peste o săptămână și peste o săptămână i s-a spus că au găsit pentru el un post de șofer. Și el a fost consternat. Cum? Dar eu am un doctorat la Harvard. Păi tocmai asta este, că sunteți singurul care aveți un singur doctorat. Și să știți că la noi și șoferii trebuie să aibă capacitatea, că nu conduc pe oricine. Și noi, ca spunea la un moment dat că este necesar să investim nu numai în sport, acum nici în sport nu mai investim, dar să investim în oameni, să fim preocupați. Vedeți ce tineri brilianți avem, care iau olimpiade în străinătate, care mi se pare, poate e o percepție a mea, aș vrea să mă înșel, dar mi se pare că nu se investește suficient în ei, că nu e prețuită valoarea lor și nu sunt încurajați în suficientă măsură să se dezvolte. Și ați spus că cel care a fost propus locuia într-o altă țară, dar era de origine română, în egală măsură în care și laureată din Germania pentru literatură era de origine română. Ajungem din ce în ce mai des, dragii mei, să spunem de origine română, nu români. Îmi doresc și sper că și dumneavoastră vă doriți să ne aflăm la un moment dat în situația în care să spunem un român de origine, nu de origine română, un român care trăiește în România sau cât mai mulți români care trăiesc în România au performanță și fac cinste țării acesteia, pentru că avem un filon de inteligență, de creativitate, care mi se pare mie că nu e în suficientă măsură valorificat. Așadar, pentru o cercetare eficientă ar trebui mai mulți bani. Ar trebui mai mulți bani, ar trebui mai mult respect față de dascăli. Îmi amintesc acele imagini cutremurătoare pentru mine, în care dascălii s-au aflat nu știu cât timp în grevă, pentru că au încercat în felul acela să spună guvernanților că așa nu se mai poate. Vedeți, eu am avut șansa ca atât în viața publică, cât și în viața academică, să o iau de la cea mai mică funcție. Am făcut liceu pedagogic. Prima mea funcție pedagogică a fost de educatoare. Și am ajuns la gradul de profesor universitar, conducător de doctorat. Deci cunosc pedagogia din interiorul ființei ei. Și nu zic, nu vreau să fac o ierarhie între profesii, dar cred că cea de dascăl, cea care făurește caracterele și personalitățile, ar trebui să fie reconsiderată și așezată acolo unde merită. Pe când făceam doctoratul în filozofie, tema mea de doctorat în etică a fost deontologia în viața publică și în politică și am făcut-o pentru că am vrut să validez dimensiunea morală a personalității mele într-o specializare de acest gen. Îl citeam pe Aristotel și mi se părea că am fost contemporanul nostru, că parcă anii trecuți a trăit. Zic, domnule, dar nu s-a schimbat nimic în societatea asta? Și încă de acum 2000 de ani se spunea și spunea Aristotel că un stat care nu se preocupă de învățământ își surpă singur temeliile. Mie mi se pare că ni le cam surpăm. Și asta mă îngrijorează. Nu că n-am avea capacitate să facem performanță, ci că nu suntem în suficientă măsură încurajați, sprijiniți ca să facem performanță.
Uniunea Juriștilor din România v-a decernat în anul 2007 premiul Uniunii Juriștilor pentru lucrarea Deontologia vieții publice, iar în anul 2008 vi s-a acordat diploma de excelență pentru colaborarea la lucrarea Constituția României, comentariu pe articole. V-aș propune să le prezentăm celor care ne urmăresc elementele de noutate pe care le aduc lucrările dumneavoastră. Da. Am luat mai multe distincții în viața aceasta, dar cred că cea mai mare distincție este aceea de om, de profesor, sper eu, iubit de studenții lui, de prețuirea unor mari personalități, inclusiv unele dintre cele pe care vi le-am menționat, pe care le-a avut această facultate. Nu l-am amintit pe profesorul Emil Molcuț, pe profesorul Ioan Traia Ștefănescu și mulți alții, dar lucrările pe care le-ați evocat, prima dintre ele am elaborat-o sub coordonarea unui mare etician, profesorul Vasile Morar, și m-am străduit sub îndrumarea domniei sale să promovez ideea că este de neconceput. Știu că e o idee care poate părea naivă multora, alții râd așa pe sub mustăți, dar după mine un om, în sensul un om de stat, în sensul profund al cuvântului, trebuie să îmbine în personalitatea lui componenta de om care a performat într-un domeniu, care are o meserie, pentru că foarte mulți din politicienii noștri, dacă ei nu au o meserie, dacă îi întreb ce sunt deputați, sunt primari, dar ce sunt ei? Dar și componenta aceasta morală, deontologică. Trăim într-o țară în care se spunea la un moment dat, și am scris și în prefața cărții mele, zice, nu trebuie să ne imaginăm vreodată, a spus un mare politician, a ajuns acum prin nu știu ce locuri mai răcoroase, spunea că să nu ne imaginăm că nu se va fura vreodată în România. Important este să se facă ceva și pentru oameni. Asta este viziunea unui om politic. Nu știu, eu vă mărturisesc așa că cea mai săracă în viață am fost când am avut o demnitate publică. Pentru că m-a concentrat, consumat și n-am mai avut timp să fac avocatură, pentru că sunt și avocat și n-ați spus acolo, nu fac reclamă de voie, să-mi scriu cărțile mele și să lucrez și să aduc oamenilor din administrație în același timp, să le aduc acele informații, mesaje de care au nevoie ca să își desfășoare activitatea. Deci cam asta a fost cu prima lucrare, iar cea de-a doua lucrare este Constituția comentată, comentariu pe articole, care a fost coordonată de doi mari valoroși constituționaliști, Ioan Muraru, care anul trecut s-a dus la cele sfinte, și profesoara Simina Tănăsescu, care este și judecător constituțional, și am fost unul dintre autorii care, mulți, 16-15, care am comentat o parte din lucrările consacrate, din articolele consacrate administrației publice. Și o consider o lucrare de referință și o recomand tuturor celor care vor să înțeleagă cam cum este construit sub aspectul reglementării fundamentale statul român. Am aici ultima dumneavoastră lucrare, Comunicare în administrația publică, o viziune altfel. Da, da. Este o lucrare pe care am publicat-o și un domeniu către care m-am orientat în ultimul timp și am publicat-o împreună cu fiul meu, Ioan Laurențiu Vedinaș, pentru că am pregătit-o pentru o facultate de poliție locală. Dragii mei, noi avem această categorie înființată în 2010, de 14 ani. Înainte au fost gardienii, a fost poliția comunitară, dar este o categorie de funcționare ai statului, de fapt funcționare ai colectivităților locale, căreia am sentimentul că nu i s-a dat până acum suficientă importanță sub aspectul perfecționării, sub aspectul formării, nerealizându-se faptul că ei sunt cel mai aproape de oameni. Poliția Națională e acolo undeva sus.
poliția locală, cum îi spune și numele, este aproape. Și am mai vrut prin această carte să acopăr un domeniu care iar mi se pare neîmplinit. Modul în care comunică, este legată administrația de cel administrat. Nu știm încă să demonstrăm noi ca funcționari, noi spun în general, în administrație, faptul că originea cuvântului administrație, administer, înseamnă servitor supus, deci o acțiune în supușenie, adică în ajutorul oamenilor, nu oamenii în ajutorul nostru, cum de fapt se cam inversează raporturile și cei care au funcții și demnități se cred niște stăpâni, iar ceilalți un fel de serv, de sclav, așa. Nu, lucrurile sunt invers. Și am dorit acest lucru, țin foarte mult și prima demnitate publică pe care am îndeplinit-o, aceea de președinte al Agenției Naționale a Funcționarilor Publici, țin minte că am dat odată un interviu la Formula Azi și a apărut cu un titlu foarte mare, asta i-a plăcut reporterului, președintele Agenției Funcționarilor Publici vrea să-i învețe pe funcționarii publici să zâmbească. Da, vreau să-i învăț să zâmbească, să se deschidă oamenilor, să-i încurajeze să spună păsurile și să-i ajute în nevoile pe care le au. Majoritatea oamenilor se duc timorați, nu îndrăznesc. Vezi pe la tot felul de ghișee, anunțuri din astea, să nu-i enervezi, că îi se ridică tensiunea, că nu știu ce face. Ce e asta? Administrația trebuie să schimbe fața, să-și apropie oamenii și țin foarte mult. Și asta e prima ediție, dar vor veni și altele în care voi încerca o viziune altfel, pentru că în ziua de astăzi se scriu cărți de comunicare la facultățile astea de management, dar trebuie să le citești cu dicționarul, că nu prea înțelegi mare lucru, luați termeni care mai pompoși, că în asta suntem buni, să găsim, să aducem în limba română barbarisme, deși știm că acele barbarisme au corespondent la noi și ar trebui să le folosim. Eu am scris o carte împreună cu fiul meu ca să înțeleagă oamenii din administrație cam ce ar trebui să fie comunicarea cu cetățenii. Felicitări pentru demersul dumneavoastră. Care ar fi cele mai importante lucruri care s-au întâmplat în justiție în ultimii 30 de ani și de care ar trebui să fim cu toții conștienți? Da. Ei, justiția a evoluat foarte mult. Justiția este o putere în stat cu totul specială, iar independența justiției e una din valorile supreme și garantate, o limită de revizuire a Constituției, deci trebuie să avem greutatea judecăților de valoare pe care le facem în legătură cu justiția. Și cred cu toată ființa mea că justiția din România este capabilă să-și realizeze rolul constituțional pe care îl are. Ceea ce încă nu s-a realizat este modul de înțelegere de către decidenții politici a nevoilor reale ale justiției. Vă dau un exemplu, ca profesor de drept administrativ, predau contenciosul administrativ și am litigii ca avocat în această materie. E suficient să vă spun că la Înalta Curte de Casație și Justiție, mai mult de jumătate din litigii sunt litigii de contencios administrativ. Judecătorii merg cu zeci de dosare și la tribunale și la curțile de apel. Deci trebuie să găsim soluții pentru ca să încurajăm oamenii, să încadrăm necesarul de personal pentru aceste funcții, să construim acele tribunale administrativ-fiscale de care vorbește legea încă din 2004 și pe care nici până acum nu le-am înființat. Însă, dincolo de aceste aspecte, justiția este bine structurată, faptul că există acel institut de pregătire a magistraților, INM-ul, faptul că avem un organism de administrare a justiției, a problemelor justiției, care este Consiliul Superior al Magistraturii, care are o autonomie certă în a recruta și în a gestiona corpul de magistrați.
Faptul că în ceea ce privește această eternă luptă cu fenomenele antisociale din societatea noastră în general, dar din viața publică în particular, de asemenea s-au făcut progrese, au fost discuții, au fost poate și greșeli, au fost poate și abordări mai mult prea entuziaste față de ceea ce s-a întâmplat, dar până la urmă contează rezultatele. Și cred că și dumneavoastră, media, aveți imaginea că societatea românească este mai așezată sub acest aspect și eu cred că va fi din ce în ce mai așezată. Faptul că s-au înființat atâtea facultăți e și rău și bine, dar e bine pentru că, așa cum spunea un profesor de-al meu, regretatul, vi l-am menționat și înainte, Ion Traian Ștefănescu, noi eram studenți, eram panicați, ce va face viața cu noi? Și el ne spunea: copii, liniștiți-vă, că viața cerne și valorile, nu gunoaiele, ies la suprafață. Deci faptul că de la sistemul ăsta de pregătire poate nu rezultă întotdeauna performanță, nu întotdeauna specialiști care să fie apți, pregătiți să preia o robă pe ei, dar sunt destui absolvenți care au o asemenea vocație și cred că acesta este un lucru bun. La finalul întâlnirii noastre v-aș propune un mic exercițiu de imaginație. Cu ce personalitate din domeniul științelor juridice v-ar plăcea să puteți bea o cafea într-o zi? Cu ce personalitate mi-ar plăcea din domeniul științelor juridice? Ce să beau foarte des o cafea cu personalitățile care îmi plac. Beau o cafea cu profesorul Nicolae Popa cât de des pot să mă întâlnesc și mi se pare o binecuvântare de la Dumnezeu. În primul rând mi-ar plăcea să beau cafea cu cei care construiesc școli și conduc școli juridice, cărora să le împărtășesc din experiența mea, în speranța că vor urma ceva din ele. Și așa se explică, dragii mei, că eu am o foarte bună colaborare cu mulți decani tineri de facultăți de la Constanța, de la Universitatea din Galați. Am avut bucuria și șansa vieții să am în preajmă și să fiu prietenă cu mari juriști care acum nu mai sunt, Genoveva Vrabie, cu mari juriști care sunt Rodica Narcisa Petrescu de la Cluj, de care mi-e drag și dor, pentru că n-am mai văzut-o de mult, cu ea aș vrea să beau o cafea. Am avut șansa să am prețuirea unui profesor ca regretatul Tudor Drăganu, care aproape a bătut 100 în anul în care a murit, împlinea 100 de ani, dar era un colos de limpezimea minții și de informație și de știință de carte juridică. Deci zic că Dumnezeu a fost bun cu mine și sper să fie în continuare, în egală măsură în care cei pe care îi veți intervieva în continuare și le veți pune o asemenea întrebare, să vă spună: am vrea să bem o cafea cu Virginia Bedinaș. Și dar fi să-l aveți acum pe Iorga lângă dumneavoastră, ce ați transmite? Ce ați spune? Ce aș transmite? I-aș transmite că îi mulțumesc pentru multe, fără a fi istoric, din cărțile lui, din ceea ce am citit și am învățat despre el, am înțeles că am folosit înainte cuvântul om de stat, că un om de stat trebuie să îmbine valorile pe care personalitatea lui, la niște dimensiuni greu de atins, le-a îmbinat, anume dragostea de țară, inteligența extraordinară, capacitatea de a se pune în slujba țării sale și în slujba științei și culturii românești autentice. Pentru că eu predau la universitate și limba franceză, nu pot să nu vă întreb despre colegiul romano-francez, această structură care funcționează în interiorul Facultății de Drept de aici, de la Universitatea din București, de mai mult de 30 de ani. O structură extrem de interesantă. Cât de accesată este astăzi?
Este accesată. În ceea ce mă privește, nu am avut o colaborare la acest colegiu pentru că, cum să spun, perspectiva mea și activitatea mea s-a concentrat trebuind să realizez un echilibru între viața publică și viața profesională. N-am mai putut să acopăr și acest segment și m-am străduit să fiu performantă în ambele componente, să devin și să rămân și un profesor de reper, dar în același timp să fiu și un om public care să înnobileze viața publică din România. Dar e foarte bine că există acest colegiu, deschide perspective tinerilor din România. Este un colegiu care funcționează sub coordonarea Universității Sorbona și suntem mândri că l-avem și că avem atâția profesori valoroși în Facultatea de Drept, care sunt francofoni, cum sunt și eu, că în vremea asta m-am format, și care formează studenți care vor deveni buni cunoscători atât ai sistemului românesc cât și al sistemului francez de drept, din care, de fapt, sistemul de drept românesc își trage sevele. Doamna Virginia Vedinaș, vă mulțumesc că ați participat astăzi la întâlnirile Radio România Regional și vă mai așteptăm pe la noi. Da, și eu vă mulțumesc și primiți-mă și chemați-mă, că voi veni cu plăcere acolo unde simt că sunt primită deschis și că pot să vorbesc din toate străfundurile convingerilor mele și ființei mele umane și profesionale. Mulțumim încă o dată. Eu sunt Dan Sterian și vă dau întâlnirea și data viitoare cu un invitat de poveste. Pe curând!